Bun, deci am început și noi un episod nou de Cuphead. Cred că e a 8-a oară când filmăm episodul ăsta. Jucăm mausoleul, mă. Da. Am și intrat. Videoclipul e editat. Da, pentru una din primele dăți. Lăsările în pace. Și începe aceeași joacă cornițe, da. Și da, merge mai prost la început, de obicei, videoclipul. Și cornițe, tocmai, da. N-am să vorbesc ca să mă concentrez. Ok, o să mai moară, nu o să mai moară odată cornițe. Poate copesc. Nu, am mai murit odată N-am cornițe. mers concentrarea. Bun, deci, da, se pare că ne-am mai filmat de foarte mult timp. Ne-am schimbat și noi cu totul. Și... Aveți link-ul către canalul unui prieten în descriere descriere și care a pentru făcut ăla muzica de pe fundul acestui videoclip. Hai mă, dar nu poți să mă lași pe mine să vorbesc? Eu voiam să zic altceva, nu voiam să zic asta. Voiam să zic că găsiți în descriere link-ul către canalul unui prieten și către canalul lui Destroyer One care face muzică. Și nu numai, și gaming, numai că în principiu contentul e în engleză. Deci dacă nu știți engleză, nu vă puteți uita. Awkward silence. Și a murit iarăși cornițe. Ce aproape era! A great slam and then some. And begin. Bun, Aici... s-a auzit ăla cam mai tare că am scos din greșeală căștile din PC. Da. Oricum voi scoate asta în post-procesare. Dar e pe jumătate de făcută. Dar în momentul în care voi vă uitați, post-procesarea e doar pe jumătate făcută. Cornițe aproape că deja nu că aproape, au murit deja, iarăși. Hai că e și rândul meu acum. A brawl Cred is că e surely rândul meu. brewing. Here goes. Da, e rândul meu. De rândul lui. Eu stați așa că mă concentrez aici să... Cornițe nu mai face. Noi să nu sună pe un telefon și după aia... Stați că vorbesc, tu concentrează, te vorbesc aici. Nu, ok. Nu. Tragi mă la încredere în tine. Nu prea. Nu. Nu. Ok. Nici mai câștigat. Dacă nu mă înșel, primim acum un super. Nu te înșeli, primim supărul ăla de la 5 supărori. Dacă sărim în care să tragem supărul, ne învârtim, facem o rază care ne permite mici. Ăla a fost scaunul. Nic am făcut și mausoleul. Yep. Și acum să echipăm, aoleu, iar ăsta. Trebuie să echipăm Să echipăm superul. Acum să vedem ce nivel am mai putea face. Și cred că vom face ce... Da, vom face ce cu avioanele. Vom încerca să facem pe ce cu avioanele. Nu cred că o să ne și iasă ceva. Dar hei, încercăm. Și nu putem filma amândoi împreună pentru că nu avem un controller și de pe tastatură nu se poate. Ba se poate, dar nu... Am reușit încă, da. Da. A brawl O să is montăm după surely aceea. brewing. And begin. Acum se dezumflă asta și apare, cred că carcașul nu. Da.
Probabil dacă stau în colț acolo nu mă poate nimeri. Prietene distrare, nu pot să plouă chestii microfon. Și acum să le pus să Da, nu contează, nu contează. Așa că să fiu ușor, am să... Facem aici Nu merge, Meme nu te review. filmează. Nu te filmează. meme review. Nu merge. Bum! Se dezumflă Gata, au mers. Acum am făcut bum și când am făcut bum... arcașul care cu anime și-a murit. Nu cred că mă reușit să terminăm episodul acesta. Acum joc eu. Da, dar nu cred că mă reușit să terminăm acest episod Now go! nivelul ăsta. Nu mă, că am făcut peri. E unul dintre cele mai grele niveluri din tot jocul. M-a venit o idee. Din următorul episod de fiecare dată când facem peri, punem pe YouTube un period. Bă, și am luat de mișcă prostul. Eu. Am luat noi doi. Proștie. Și tornada. Bă, cred că părinții se descurcă destul de bine. Ăștia sunt gemenii? Da, sunt gemenii. Și bum, și țap am bum. Dacă nu mă știu acum apare asta, da. S-ar putea să fie și capul de overcooked Nu s-ar putea vom filma. și overcooked, da. Ce facem? Făcut Și am murit, eu. da. Acum e rândul lui. La editare am folosit Here's a real high-class bout. Here goes! la editare am folosit tranzițiile din joc pentru a ca tranziții puse de mine când facem între nivele. Da. Știați că animația jocului este făcută pe hârtie? Frame by frame și după aia singurul lucru făcut pe calculator este colorarea. Muzica este făcută cu instrumente și înregistrată în studiouri față de cum se face în prezent și de cele mai multe ori pe calculator totul. Ceea ce îl face mai autentic cumva pentru stilul așa mult. Rândul icornițe. This match will get red hot. It's on! Să sperăm că ne auzim ok tura asta. Da. Trecem la alt nivel. Ăsta este prea greu și nu are rost să ne chinuim. Nu ne mai duc mâinile. Da. Doare Da, și mâinile. putem să luăm pe aici să ajungem pe insula următoare. Nu doare mâinile. Hai să încercăm la Renganul. După ce vedem dacă putem lua vreo monedă de aici, cumva. De ce am pus și... Da, așa, bun. Uite un nivel și acolo, ăla cu flower power. Că o să facem după aceea. Bine, facem după aceea. Ba, nu, știi ce facem? Îl punem în următorul episod. Da. Și pe așa vom face și fără Renganul. Nu, la Rengan nu. Vreau să-l simt eu, că vreau să-l fac acum, să-l opresc acum. Here goes! Și joacă Lloyd, pentru că el începe la Rengan. Și merge plus pentru că deja am deschis nivelul și... E un nivel destul de dificil. Ce puțin așa pare. Parcă nu...
Oare cum aș putea să iau banul ăla? Oare dacă... Stai ca prostul, că sigur Da. ajungi la el. Oare dacă... Sau cumva de sus? And begin. Da, așa. Ce n-am fi like awkward silence. Deci poți dacă dai pe el, Oare dacă... da, voi Oh, oare dacă sar de acolo de sus și dau dash? Oh, pot! Văd că e cam același lucru și jucătoarea Woody m-a luat. Bă, uite banul, bă! Te dă... Mai bine lasă. Mai facem ora după aia. Bă, e din ca prostul, bă! Și nici banul nu l-ai luat. Lasă că luăm un alt run. Ești mă. Și mă chinui aici ca prost, nu știu ce fac aici. Nici eu nu știu. Poate sar în cap, poate sar într-un bilă de aia de țipi. Într-o bilă de aia de țipi, am zis. Și am murit. Și nici banul nu l-ai luat. Oricum nu rămâne banul. Bun, deci Cam cam atât acesta a a fost fost și episodul ăsta. Până, na, ne vedem data viitoare. Aveți în descriere link-uri către canalele prietenilor.